Mersi, salut! Ce faci, bă, băiatule? Morții mamii tale de... Salut! Știi când e verde aici? Când nu mai e roșu. Așa fac și eu și când strănut. Paștele mătii de trecere. Mai merg din astea făcute așa drept, dar nu prea le recomand. Că unul la mână te prinde rețea care tu instant și... Unde? Băi, ești prost. Ce vorbeam? Opa, nebunul! Ce grea să-i vezi, o să bag. Ala iese cu mașina în el de zăpadă și eu ies la plimbare cu motorul. 2 hours later. Frig! Hai să-mi bag mama ta ce era acolo. Hai că nu fi chiar așa. Ce-i tu? Fugi! Hai Guțu, hai Guțu. Hai, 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 hai. Hai mă. Hai că se pricepe. Ce prost sunt. Mi-am pus și eu aia să nu atingi când ai cu spatele. Am zis că mi-am pus-o și eu aici 2 secunde, numai să nu atingeți dacă dați cu spatele, vă rog eu. Am mai pățit și de asta zic. Haide-te, mătii! Hopa, hopa, hopa! Ia să mă apăs odată. Bine. (3-0) Mamă, ce a dat-o! Mamă, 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 mamă! Ce-i tu? Ce-i tu? Nu mai poți de bine tu. Da? Așa e? Aha. Ce? Ce să-ți iau? Porții de cartofi mi iau mie. Nu, că dăunează.
Da, bine, după ce stau 15 la un semafor, Dau de altul.